Doamne Dumnezeule, Tatăl nostru Ceresc, îți aducem rugăciunea noastră în această zi de început de săptămână, să-ți mulțumim pentru darul vieții și pentru toate binecuvântările pe care le primim în fiecare zi. Te rugăm să ne însoțești, să ne călăuzești în această săptămână ce începe. Ajută-ne să fim înțelepți în alegerile noastre, să fim plini de dragoste și compasiune față de cei din jurul nostru. Te rugăm să ne acorzi puterea și răbdarea de a face față provocărilor și dificultăților pe care le vom întâlni în această săptămână și dă-ne încrederea și curaj să depășim obstacolele, să ne îndeplinim sarcinile cu demnitate și perseverență. Te rugăm să ne protejești și să ne păzești de orice rău și primești. Înconjoară-ne cu îngerii tăi și trimite-ne harul și protecția ta în fiecare moment al săptămânii noastre. Te rugăm să ne vindeci de orice boală și suferință, atât în trup cât și în suflet. Vindecă-ne de rănile trecutului și dă-ne puterea de iertă și de a ne iubi unii pe alții. Te rugăm să ne învățăm lecțiile din trecut și să privim cu încredere și speranță spre viitor. Te rugăm să ne umpli inimile de pace și bucurie, să ne înalți sufletele către tine, să ne ajuți să trăim în armonie și iubire. Dă-ne puterea de a fi buni și generoși, de a ajuta pe cei în nevoie și de a aduce lumina ta în lumea înconjurătoare. Îți aducem această rugăciune, Doamne, cu toată smerenia și încrederea noastră în tine. Ascultă-ne și răspunde-ne după voia ta cea bună. Amin. Doamne, ajută-ne.